Bună, astăzi voi face două slime-uri și pentru aceste două slime-uri aveți nevoie de două pahare curate și ceva cu care să amestecați. Un borcan, dar pentru că vă face două, îmi va trebui alt borcan, dar numai am altfel voi folosi recipientele celelalte slime care s-au uscat. Nu l-am cumpărat, bineînțeles. Aveți nevoie de glicerină baraxată, sapun, lipici și apă. Întâi voi face slime-ul din glicerină baraxată, lipici și sapun. Acum, prima dată voi pune lipiciul. Deci, am coborât pe diverse poziții în totul tratamentul. Asta nu se poate întâmpla. Trebuie să facem ceva. Eu cu începutul înscrietul din zâmbul gură. Eu am început deja să lucrez la asta. Gata, dar să vedeți că e lipici aici. Acum îi punem glicerină baraxată. Trebuie să găsim alte metode să stimulează să fie mai productiv. Sunt de acord. Tratamentul școlilor ține seama de un singur tip de inteligență. În schimb, e important să ajutăm pe copii să dezvolte și alte tipuri de inteligență. Gata. Cum ar fi creativitatea, muzica, de exemplu. Acest tip de argumentare și cu creativitatea e scuza multor. Nu am fost deloc mult serios. Abia acuz, pentru că am ținut să mai... Așa. Acum voi amesteca. Acum o pune apă. Gata. Gata, am terminat. Uitați cum arată slime-ul. Auzi, stai cu minte, ai înțeles? Nu te apropia de prietena mea. Ascultă, de ce vă faci la asta? Nu-mi place ideea. Vrei să spui că prietena mea e urâtă? Nu, nu să spun. Atunci e frumoasă, îți place, asta vrei să spui. Nu spune nimic. Fiecare cu gustul lui. Nu, de exemplu, nu ne place deloc pe asta. Nu te faci nimic, corect. Trebuie să-l modelați puțin, apoi nu o să mai fiu de la apă sau lipicios. Mai ales în tribunal. Nu mai puteai să le cuțită specific de ăsta ta. Fac pariu că acum de crezi că răzdat când ai capitanul echipei. Dar fac pariu că nu va dura mult. Dă-l ca ușa. Uitați cât de bine se întinde. Se poate întinde mai tare și chiar nu se lipește. Uitați, deci așa se lipește de mână, dar îl vedeți foarte ușor. Uitați. Poți cere un mic? Vă bați în de mine? Nu, chiar deloc. Când bine. E prima oară când te aud. Nu când sunt copii. Trebuie să v-am plecat. Eu în mod te ascunde. Nu-mi place să fiu centru atenției. Gata. Eu cred că te frică. Poate, dacă nu mă ridic la înălțimea și te văd. Îți pui făcut? Doar ești fată, nu? Rezervată cum ești fost. Nu să-ți ascunzi sentimentele. Dumneavoastră cum ești multe. Nu atât de multe. De exemplu, ia spune ce în locul ăsta. Ascund un vis, ca elevii mei să poată să facă ore de muzică. Că atunci când am învățat eu aici, era un liceu cu profil artistic. Cu profil artistic? Era o școală foarte specială. E dificil să-ți trăi să reinvii trecutul, da? Să nu ne dăm bătut. Gata, acum voi pune borcan. Mulțumesc. Mi-a lăsat în mașină. Acum, al doilea tip de slime va fi făcut din sabun lichid.
Așa, deci am spune și voi pune. Gata. Acum trebuie să-l lăsați la congelator 4 sau 5 minute. Acum, cât așteptăm să se facă celălalt slime, aș vrea să mă joc cu slime-ul făcut mai devreme. Și trebuie să puneți apă neapărat ca să nu se întărească. Deci ce tare se întinde. A scăpat pe ziua de astăzi. Când vom putea, ne vom așeza așa, dacă vă place. E comod, nu? Să stați cu fața unui la alții, nu cu spatele. Unele fețe prefer să nu le văd. Ei, s-a aranjat băncile după, da? Nu crezi că ar fi mult mai bine cu mine? Zăi, pe borcan. Dar nu e nimic. Deci stăteți de pe șușire pe cover, dar să nu încercați, pentru că se va pune păr pe slime. Numai pe parchet sau pe gresie. Unde ai găsit-o? Săraca, nu știu nici măcar să l-am găsit pe internet. Scurt și la obiect. I-ai cerut satisfăcerea de telefonul meu? Nu, n-am vorbit cu tatăl meu și nu o voi face. Îmi pare că am vrea de cap. Ești sau te faci? Am înțeles. Am înțeles că ești o intrigantă. Ia avut-o. Pentru mine mai am doar ecuațiile. La istoria am învățat deja, dacă ai nevoie de ajutor, cheamă-mă. Nu prea cred. Azi am întâlnirea cu Emma, ai uitat? Ah, corect. Asta e? Ia să uit, eu. Cum băieții? Care băieții? Băieții mai mi-au zis pentru la matematică. Nu. Tu când ai cunoscut? Într-o zi la cantină, când tu nu erai. E bine să ziceți tu și să cunoaștem oameni noi, nu? Sigur. Bine, eu plec. Am primit un mail de pe adresa ciudată. Eu la fel. Pare că toată școala e trecută în copii. Foto cu tati. Trebuie să mai las puțin slime-ul la congelator, deci 4 ori 5 minute. Adică, practic, între 4 și 5 minute. Adică 4 minute și 30 de secunde trebuie. Voiam să vă spun. Nu știam cum. Luați loc. Deschideți cărțile la pagina 35. Marile lanțuri muntoase de pe continentul american. Puteți? Nu știu, o fi bolnav. Eu m-am prea mult lipit. Nu știu dacă am spus, am uitat, pentru că... Nu spune că pare rău, nu spune că pare rău. Îmi pare rău. Am văzut autobuzul. Nu vreau să Deci, chiar l-aș fi făcut mai mare. Serios că nu mai am. Pentru că am mai făcut mai mult cu el și mi s-a consumat. Multe slime-uri. De asta mai am puțin picturi din bărăxat. Trebuie să vă spun ceva important. Alex, poți să întreb ceva acum că sunteți singuri? Sigur. Acum mă văd ce trebuie să slime-ul este gata. 4 secunde. Acest slime-ul făcut din stăpân, dar nu știu dacă s-a făcut. Trebuie să-l mai las puțin.
să-l mai las. Nu s-a uscat de tot, nu s-a făcut, nu noi scăptim cu slime-ul. Slime-ul meu e gata, s-a făcut 4 sau 5 minute și e gata. Prima dată nu se lipește, dar pe măsură ce vă jucați cu el, va începe să se lipească, deși nu se întinde. Deci nu pot să-l scot de aici. O să încerc să-l pun aici. Gata, am pus aici, uitați. Aici. Nu prea se vede. Dar o să distrag să vă arăt. Îmi mai într-o margine. Dar aici am zis, nu se întinde. Nu mai este să îl atingeți, dar nu se întinde. Închide și capacul aici. Deci, mulțumesc că m-ați urmărit. Dacă v-a plăcut să-mi dați like, subscribe, să-mi scrieți în comentarii dacă v-a ieșit slime-ul și să vă abonați la canalul meu. Pa!